Bun. O să facem plotarea și cotarea desenelor. Practic avem instalații sanitare, instalații de încălzire și instalații de ventilație și două nivele ale clădirii. Așa că mă aștept ca și produs finit să am câte 3 planșe pe fiecare nivel. Asta înseamnă 6 planșe. În primul rând, înainte să pot să trec la plotare, trebuie să îmi mut desenele, pentru că odată ce mi-am făcut dimensionările, am trecut de pe un etaj pe celălalt și practic ele sunt un pic amestecate, să zic așa, datorită faptului că am un singur sistem care pleacă de la parter și dimensionarea am făcut-o pe sistem ca și un întreg. Așa că o să încep cu repartizarea desenelor pe fiecare foaie de lucru ca să pot să fac plotarea, nu înainte de a face partea de cotare. Aș vrea că atunci când am planșele în formă PDF să am pe ele și niște cote legate de dimensiunile radiatoarelor, conductelor sau la instalațiile de ventilație să văd niște debite la anemostate și niște diametre la conducte. Măresc un pic fereastra din dreapta pentru că o să lucrez în vederea laterală ca să pot să repartizez desenele și o să încep cu primul desen, cu instalațiile de încălzire. Am aici instalații de încălzire parter, instalații de încălzire etaj. Pe instalațiile de încălzire de pe parter vreau să rămână doar partea de parter, inclusiv coloanele, le-aș lăsa tot pe parter, însă tot ce e în partea de sus trebuie să îmi fie repartizat pe etaj. Așa că o să folosesc butonul de aici din dreapta, copiere, mutare, fișiere și o să-i dau mutare, dau OK. O să mă întrebe în care desen vreau să mut, vreau să mut pe instalațiile de încălzire de pe etaj, OK. Desenul e deja ocupat, am deja desenat pe el, însă doresc în continuare să fac mutarea, după care mă întreabă ce vreau să mut. Și cea mai simplă variantă e să mut din vederea laterală, pentru că aici văd desfășurarea pe înălțime, cu selecție de la stânga la dreapta, doar ceea ce ține de etaj. Selectez și când dau drumul la click, automat mi-a mutat pe etaj toată partea de dimensionare a conductelor aferente etajului. Pentru a vedea dacă îi în regulă, o să-mi pun desenul de la etaj activ și am instalațiile aferente etajului. Le văd și aici în vederea laterală foarte bine, le văd și în animație. Practic am radiatoarele și conductele aferente etajului până la baza sau până la partea superioară a coloanelor, coloanele fiind aferente parterului. Fac același lucru și cu instalațiile sanitare. Merg pe instalații sanitare parter și mă uit ce am aici. Instalații sanitare parter, pare în regulă, aici nu am coloanele, așa că o să fac invers, la instalațiile sanitare mă duc pe instalațiile sanitare de la etaj și se pare că aici am amestecarea celor două etaje, amestecarea cu ghilimelele de rigoare, în sensul că am făcut dimensionarea atunci când am avut activ foaia de lucru a etajului și vreau să mut pe parter ceea ce ține de parter. Așa că îi dau mutare, OK. Vreau să mut pe instalații sanitare parter, OK. Da, vreau să mut în continuare. Ce vreau să mut? Vreau să mut toată partea de jos, inclusiv coloanele. De data asta o să folosesc selecție de la dreapta la stânga, pentru că vreau ca tot ceea ce ating cu selecție, adică inclusiv coloanele, să-mi fie mutată pe parter. Și observați că selecția are o altă culoare, o culoare verde. Și o duc așa cu atenție până încât să nu iau și conductele de la parter, de la etaj, pardon, și le mut pe parter. Astfel încât pe etaj ne rămân doar instalațiile aferente etajului, iar restul se văd pe parter. Aici am o eroare de afișare, nu afișează nici cum piesele respective, însă le pot vedea în animație și aici sunt corespunzătoare, să zic așa. Pentru a verifica ce am făcut, mă duc pe instalațiile de pe parter, le pun active, închid restul desenelor să văd dacă am ceea ce vreau și văd că am mutat ceva mai mult
cred că părțile acestea de sus ar trebui să rămână aferente etajului. Mă uit în animație ca să văd mai bine ce am făcut. Poate că ăsta era motivul pentru care nu mi-apăreau pe etaj, da? Aș vrea ca aceste T-uri să-mi rămână pe etaj. Nu e nicio problemă pentru că le pot muta înapoi. Mutare, ok. De data asta vreau să le pun pe etaj, ok. Da. Ce vreau să pun? Vreau să pun partea superioară și pot să dau un zoom, pot să măresc fereastra asta înainte să pot să văd ceea ce fac. Și o să le iau așa. Pare că n-a vrut să le mute. Mai încerc o dată. Da. Și aș vrea ca și acestea să fie mutate. Să mă uit un pic în animație, să vedem ce am făcut. Am mutat de aici, da, mai am câteva aici. Așa că, repet, comanda, mutare, ok. Tot în instalații sanitare, etaj. Da. Vreau să mut și aceste bucăți și le iau cu selecție de la dreapta la stânga. Și cred că acum am mutat cam tot ce vreau. Mă uit în animație pentru că aici se vede cel mai bine. Vreau să rămână la parter doar instalațiile aferente parterului și coloanele. Toate celelalte piese aș vrea să-mi fie la etaj. Și pare în regulă. Mai rămâne de mutat ventilația, sau mă rog, de repartizat pe ambele etaje, așa că mă duc pe instalații de ventilație parter, să văd ce am. Pare destul de rezonabil, mai puțin bucata asta de aici, care probabil e tot aferentă etajului. Merg pe etaj, să văd cum arată. Da. Și observ că am partea verticală și partea orizontală aferentă parterului. Așa că de aici o să fac mutarea. Copiere, mutare, mutare. Vreau pe instalații de ventilație parter. Ok. Da. Și vreau să mut aceste conducte. Astfel încât pe etaj să rămână doar instalațiile aferente etajului. Și acum pare în regulă. Bun. Înainte să ajung la planșele mele PDF, vreau să pun și niște cote, așa cum ziceam la început, să pun și niște cote pe instalații. Și o să încep cu instalațiile de încălzire. O să-mi pun și arhitectura în fundal, să văd cum mă suprapun cu cote respective. Aici aș avea coloanele, radiatoarele, conductele și o să-mi pun niște cote. Să-mi pun niște cote înseamnă să lucrez cu același buton de descriere cu care mi-am pus cotele pe fiecare încăpere. Dau pe butonul de descriere, dau pe elementul pe care vreau să-l descriu, click normal, click stânga, mi-apare semnul de sumă, mai dau o dată click dreapta, funcționează similar cu descrierea încăperilor și acum am un text în cotă, însă textul care l-am în cotă nu e ceea ce mă interesează pe mine. Și dacă o să intru aici la atribute, pot să îmi selectez ce să-mi apară în descriere. În primul rând, debifez, numărul tronsonului, era setat să-mi apară în descriere, dar eu vreau să-mi apară, dând click pe un corp de încălzire, vreau să-mi apară ce îi, să-mi apară că e un radiator. Aș vrea să-mi apară și dimensiunile radiatorului, 800 pe 600 pe 45 grosime, și aș mai vrea să-mi apară și puterea radiatorului, 554 de W. Mă uit dacă mai am pe aici ceva relevant și cred că nu. Radiator 800 pe 600 pe 45 cu 554 de W. Dacă vreau să-mi configurez un pic cota respectivă legată de dimensiuni, cât aș vrea să fie, parcă 1,5
ar fi ceva asemănător cu ce am eu pe încăperi, 1,5 mm, prin textul din mijloc, punctul de transport ar fi de preferat să fie în mijloc, așa, din motive estetice, să arate bine, după care mă hotărăsc cum pun cota și cred că ceva de genul ăsta ar fi rezonabil să apară pe desen. Radiator 800, 600, per 45 cu 554 de W. Și odată ce am deja setările făcute pentru radiator, o să cotez și celelalte radiatoare. Comanda de scriere rămâne activă, așa că folosesc doar clicurile, click stânga, click dreapta. Pot să mi-o setez să fie verticală pentru radiatoarele care sunt puse vertical și o așez așa la mijlocul radiatorului. Pot să cotez și celelalte radiatoare, celelalte verticale mă refer, odată ce am setările făcute. Dacă cumva am greșit clicurile, am dat click dreapta în loc de click stânga, dau escape și dau din nou descriere, toate setările rămân făcute. Dau descriere, click stânga, click dreapta și îmi așez cota. Astfel încât să am toate elementele instalației cotate. Mai am aici un radiator, după care am radiatoarele orizontale, stânga, dreapta, și aș vrea ca textul să-mi fie pus orizontal de data asta, stânga, dreapta, și așez textul. Le pun și în partea de jos. Nu există neapărat o regulă în privința cotării. Aș vrea să fie clar, doar în ideea de a se înțelege ceea ce am proiectat aici. Și aici încerc cu atenție să dau click pe radiator și să nu dau click pe conductă. Conductele le fac ulterior. Acesta e un radiator de baie, o așez tot așa pe cât posibil centrat pe mijlocul radiatorului și cred că am terminat cu toate radiatoarele de pe parter. Urmează conductele, n-am altceva de făcut decât să continui cu descrierea, click stânga, click dreapta și mi-apare automat în cotă un diametru nominal și 554 e debitul care îl duce la radiatorul respectiv, dar aș vrea să-mi apară dimensiunile, nu aș vrea să-mi apară vații neapărat pe conductă, ci doar diametru, cred. Aș putea să pun poate și numărul tronsonului, să văd care ar fi respectivul tronson dacă aș vrea să urmăresc dimensionarea. Și cred că ar fi suficient. Dacă aș pune tronsonul 6.2, DN15, la fel, pe conductele verticale pun cote verticale, pe conductele orizontale, aici am un alt tip de conductă și din nou îmi dă mai multe opțiuni, dar mă interesează doar numărul tronsonului și diametru. O să cotez pe cele verticale, după care o să le cotez și pe cele orizontale. DN25, le pun așa undeva stânga-dreapta, din nou, dacă mai îmi apare ceva ce nu-mi place, o să intru la atribute și să-l debifez. Și încerc să pun în principiu pe toate conductele. Poate că ar fi fost bine să las doar diametrele, așa că o să-i dau undo de mai multe ori, parcă nu-mi place cum arată, sunt prea depărtate cotele de conducte. Descriere, conductă, mă duc din nou la atribute și las doar diametru conductei, DN15, numărul tronsonului, nu o să insist pe dimensionare, așa că cred că arăta mult mai bine așa, să văd doar diametrele. DN25, DN25,
Și așa cum ziceam, dacă mai apare ceva care nu-mi place, pot pur și simplu să îl scot afară, intru la atribute și debifez. Cred că arată mai rezonabil așa ceva. Și încerc să cotez pe cât posibil toate tronsoanele instalației. Bun, mai pun și la aceste radiatoare. Click stânga, click dreapta, click stânga, stânga, dreapta, stânga, cu care mi-așez textul și la fel. Cele 3 clickuri. Stânga, dreapta, stânga. Mai am în partea de jos. Stânga, dreapta, stânga. Toate radiatoarele sunt alimentate cu conducte diametru nominal 15, după care pot să trec pe conductele orizontale, fac același lucru, doar că textul așez orizontal. Și cotez și conductele orizontale. Din nou, dacă am ceva ce nu-mi place în descriere, pot să scot printr-o simplă debifare. Mai am radiatoarele de pe partea stângă și sunt aproape cu toate conductele cotate. Mai am aici în partea de jos 2 conducte tur-retur. Din nou îmi apare ceva care nu-mi place și scot pur și simplu. Mai observ aici niște tronsoane care ar putea să fie verticale. Și cred că aproape am terminat, aș mai vrea să cotez și aici orizontal și aici partea de retur. Mai am aici o conductă. Și în partea de jos. Dau Escape și am terminat cu toată partea de cotare de pe parter. Trebuie să fac același lucru și pentru etaj. Mă las activ etajul, îmi pun în spate și partea de arhitectură, să văd cum amplasez cotele și fac același lucru cu butonul de descriere, care îl găsesc în modulul de arhitectură, bază pereți, deschidere elemente. Când intru pe arhitectură, bază pereți, deschidere elemente, am și butonul de descriere. Și din nou, dau pe radiatoare, nu mi-am memorat pentru că am cotat conductele între timp, dar bifez să fie radiator, bifez să pună dimensiunile radiatorului și derulez până ajung la dimensiuni, am dimensiunile și aș mai vrea să fie și puterea pe radiatoare. După care îmi așez pe fiecare radiator descrierea. Astea ar fi cele orizontale, iar la cele verticale trebuie doar să merg cu textul vertical, numai mi se pare ceva mai mică linia de cotă, pardon, textul, dar se pare că doar mi se pare, are 1,5 mm, aș vrea să fie aceeași dimensiune a textului și la parter și la etaj. Stânga, dreapta, stânga. Punem pe ele dimensiunile, rând pe rând, încât să arate bine. Radiator. Mai am niște radiatoare mai micuțe aici în baie. Și în partea de jos. Mai am aici un radiator. Dau un zoom să fiu sigur că dau pe radiator. Pun text orizontal. Am mai văzut aici niște radiatoare orizontale. Bun, și
Cred că am terminat cu toate radiatoarele. Urmează conductele. Comanda încă e activă. Stânga, dreapta și îmi setez și atribute să-mi arate pe conductă. Vreau diametru și cam atât. DN15, DN15, stânga, dreapta, stânga. Și tot repet succesiunea de clicuri până când cotez toate conductele de pe plan. Trebuie să fac, bineînțeles, același lucru și pentru instalațiile sanitare și pentru instalațiile de ventilație, să ajung să am niște planșe care să fie și cotate. Până la urmă, ăsta e scopul proiectării, să avem instalațiile dimensionate. Și am dat din greșeală de 2 ori click stânga, așa că din nou descriere, click stânga, click dreapta, reiau comanda și cotez conductele. Merg până sus, pe partea dreaptă, unde nu-mi place ce mi apare în descriere debifez, ceea ce nu vreau să apară. Mă rog, pot să mai omit din diametre, mă refer la racordul la radiatoare, toate au DN15 și aș vrea să merg pe traseele principale. Aici mă interesează în mod deosebit cu cât ajung la coloană și care sunt diametrele pe tronsoanele din mijloc care alimentează toate radiatoarele. E clar că radiatoarele o să fie alimentate cu diametru nominal 15. Bun. DN20, DN20, DN15, DN15 și tot așa. Merg în partea de jos. Până când consider că am cotat toată instalația. Și cred că acesta ar fi printre ultimele tronsoane de cotat. Aș mai avea aici în partea din mijloc aceste diametre care erau necotate. Destul de rezonabil, zic eu, dacă tot observ că lipsesc aici niște diametre, pot să pun și pe radiatoarele din baie, nu-i deloc complicat să mai așez încă 4 cote, practic vorbim de câteva clicuri. Dau escape și consider că am terminat și cu instalațiile de încălzire de pe etaj. Mă refer la partea de cotare. Așa că merg mai departe cu instalațiile sanitare. Instalații sanitare parter, îmi activez arhitectura parterului în fundal. Instalațiile sanitare le pun evident pe roșu, vreau ca cotele să mi se salveze pe instalațiile sanitare de parter și o să fac și aici o cotare. Am niște erori de reprezentare la conductele astea de canalizare și nu tot timpul am reușit să meargă pe traseele impuse de mine, dar nu mă deranjează la momentul ăsta, vreau să le fac descrierea. La obiectele sanitare nu o să le fac nicio descriere, se înțelege clar ce obiecte sanitare sunt, în schimb mă interesează diametrele. Și o să încep din capăt, DN50, aici e același diametru, o să pun ceva mai jos, DN50, din nou am ceva ce nu îmi place cum arată, DN50, DN32, DN32,
că n-am așezat-o tare bine. Dau escape și o mut cota ceva mai aproape de conductă și ceva mai sus, să se vadă care e tronsonul cotat. Și din nou reiau comanda de descriere, DN25, DN15. Fac același lucru și pentru apă caldă, atâta cât pot să cotez din ele, o să se suprapună destul de mult. După care conductele orizontale, pun cota orizontal, DN15, DN15, 15 și am cotat doar apă caldă și apă rece. Urmează să pun niște cote și pe conducta de canalizare sau pe conductele de canalizare, mai bine zis. Obiectele sanitare sunt racordate cu diametru nominal 15. Și să vedem și canalizările. DN70, DN0, aici nu înțeleg de ce ar da un diametru nominal 0. Dau escape și mai dau încă o dată click, poate n-am dat. Da, DN100 am dat pe linia 3D în loc să dau pe conductă. Și aici mi apare ceva ce nu-mi doresc neapărat în cot, așa că debifez și continui cu cotarea conductelor, cu atenție să nu dau pe linia 3D, să dau chiar pe conducta dimensionată, astfel încât să am diametrul conductei. DN100, DN70, DN70, atâta cât pot, încât să nu mă suprapun prea tare cu textele. Da, pare în regulă. Și cred că atât o să las la partea de sanitare. Aș mai vrea să cotez ieșirea din clădire, care e DN125. Practic, conducta de canalizare care preia toate apele uzate menajere din clădire. Dau escape și merg mai departe pe instalațiile sanitare de pe etaj, îmi activez arhitectura etajului și fac același lucru. Descriere. O să încep cu conducta de canalizare, DN100, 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 DN0, din nou am dat pe linie, orizontal, schimb atributele, vreau să-mi apară doar diametru, doar dimensiunile. DN70, DN70. Le punem atât orizontale cât și verticale. După ce consider că am terminat cu conductele de canalizare, cotez și aceste coborâri, practic aici aș avea coloanele, cotez și conductele de apă rece și apă caldă. Și din nou, unde nu îmi place ceea ce pune în cotă, debifez de la partea de atribute și las doar diametrul conductelor. DN40, DN40, DN32. Observați că am diametre un pic diferite la apă caldă și la apă rece, pentru că apa rece alimentează și toate WC-urile, astfel încât am un debit mai mare de calcul.
așa că e normal să difere, ca și diametru. Apa caldă e folosită doar la dușuri și la lavoare. DB-Phase, las doar diametru, DN25, DN32. Și mă apropii încet de final cu cotarea apei rece, apei calde, nu înainte de a face și conductele orizontale. Conductele orizontale la care le pun în aceeași manieră toate diametrele. Și cred că sunt aproape gata cu toată partea de cotare. Aici, în partea de jos, ar mai fi niște conducte care se suprapun puțin și nu se înțelege exact care ce sunt, dar o să pun și pe ele niște diametre. Să nu las desenul fără dimensiuni. Mai observ aici, la canalizări, niște conducte care aș putea să pun, am loc suficient să pun pe ele diametrele. Mă uit tot în partea de sus, mai cotez și conductele de canalizare aferente WC-urilor, după care cred că e suficient ca și cote și am încheiat și cu instalațiile sanitare, pot să trec la partea de ventilație. Având arhitectura etajului, o să încep cu ventilația de la etaj, la care vreau să cotez anemostatele și vreau să cotez conductele. Pe anemostate dau click pe un anemostat, click stânga, click dreapta, după care selectez ce atribute să-mi arate. Și aș vrea să pun un debit și un tip al anemostatului, block name, descriere. Nu prea îmi place că e în germană, aș căuta ceva poate în română, dar nu cred că am. Aspirator, bucăți, macro, n-am ce să fac, îi las descrierea care o are, chiar dacă scrie în germană. Tipul anemostatului și debitul. Și fac același lucru pentru toate anemostatele. Am ales să le pun așa vertical. Parcă a arătat ceva mai bine. Și le cotez pe toate. Click stânga, click dreapta. Și cu ultimul click stânga îmi așez textul. Iar după ce o să termin cu descrierea anemostatelor, o să pun niște cote și pe conducte. O să pun ceva mai sus și un pic decalată să se vadă că e aferent anemostatului de sus. Cam asta ar fi cotarea anemostatelor. Urmează cotarea conductelor. Fiind deja cu descrierea pornită, trebuie doar să dau click pe o conductă, click stânga, click dreapta și să-mi setez ce atribute vreau să am la această conductă. Debitul, nu mă interesează debitul, mă interesează doar diametru. DN80 și fără nicio descriere. După care continui cu toate celelalte. Le fac prima dată pe cele verticale. Click stânga, click dreapta și încă un click stânga cu care așez textul. DN71 DN71. După care cotez și partea orizontală. Îmi pun textul să fie orizontal. DN80 DN100 aici. Mă interesează în mod deosebit care sunt
plecările de pe etaj, practic dimensiunea cu care vin coloanele de la parter, și încerc să cotez toate conductele. Observ că la toate anemostatele vin cu un diametru nominal de 71, având același debit de 50 de metri cubi pe oră, și cred că sunt aproape gata cu etajul. Ar mai fi la anemostatele de pe partea dreaptă și cam atât. Cota asta parcă nu-mi place cum arată, așa că o să o mut ceva mai sus, să fie la jumatea conductei, la mijloc. Am terminat cu etajul, mă mut pe instalațiile de ventilație de pe parter, îmi pun și arhitectura, să văd cum o să arate efectiv cotele și cotez. Încep cu conductele, pentru că am deja cota stabilită. Observ că plec cu diametru nominal de 224 din centrala mea de ventilație, care se reduce la 200 după prima plecare, DN 180. Tot la fel, le cotez pe cele orizontale, după care le cotez pe cele verticale, doar dimensiunile, nu mă interesează materialul sau altceva la momentul ăsta. Iar după ce o să termin de cotat conductele, o să cotez și anemostatele. Așa cum am observat pe etaj, la fiecare anemostat merg cu diametru de 71. Având același debit de 50 de metri cub pe oră. Click stânga, click dreapta, click stânga. Stânga, dreapta, stânga. Și tot așa, cu un pic de răbdare, pun cotele. Aici am același diametru de 224, abia după aceea se ramifică, iar după ce se ramifică instalația, scade la 220, mergând mai departe 125, mergând mai departe 112 și încet ajunge pe capătul instalației cu 71. Cotez și partea de aer proaspăt de pe partea stângă. Cu răbdare și cu atenție să dau pe conducte și să nu dau pe linii 3D. Ajung în câteva minute să reușesc să cotez cam toată instalația de ventilație. Și cred că e aproape toată cotată. Ar mai fi aici. Observ o conductă care nu e cotată. Ar mai fi aici încă o conductă care nu e cotată. Și urmează și anemostatele. Urmează și anemostatele. Trebuie să-mi selectez ce vreau să pun. Și o să pun o descriere pe ele. Ăsta se numește difuzor aer introdus sau denumirea în română. Dimensiunile nu mă interesează. Mă interesează doar descrierea și debitul. Și caut în lista mea de atribute unde e debitul. Ok. Și o să le pun tot vertical. Stânga, dreapta, stânga. Unde văd că mă suprapun pe alte texte, o să le pun orizontal, încât să arate bine, să zic așa, pe planșa finală, toate cotele care eu le pun pe aparate sau pe conducte. Nu există neapărat o regulă dacă să fie cotat orizontal sau vertical. Astea ar fi cele două tipuri de cotare. Vertical cu citire de la dreapta la stânga sau orizontal cu citire de sus în jos. Le pun așa cum consider, încât să fie clar și să arate din punct de vedere estetic
într-o formă agreabilă. Cam așa ceva. Aș mai avea aici un anemostat și aici l-aș pune vertical. Cred că le-am cotat pe toate, dau un escape, aproape pe toate, mai am unul aici și acesta nu-mi place cum arată, i-aș pune, pardon, descriere, stânga, dreapta, așa, o cotă orizontală și la cel de aici mai pot să-i pun și la cel de aici mai pot să-i pun și la cel de aici mai pot să-i pun. Și cred că sunt cam toate cotate. Bun. Am terminat de cotat și toată partea de ventilație. M-aș putea apuca de partea de plotare, dar nu înainte de a-mi face și planurile de arhitectură. Aș vrea să nu mi-apară cu negru, aș vrea să mi apară cu gri, astfel încât să iasă în evidență instalațiile mele. Așa că, înainte să mă apuc de plotare, o să îmi fac și planurile pe un gri deschis. Ok. Așa ceva. Și arhitectura etajului. Și o să vedeți că vor arăta mai pregnant așa instalațiile odată ce avem planurile o culoare mai deschisă și nu negru. Bun. Asta ar fi partea de cotare a desenelor și urmează partea de plotare. Pentru a intra în meniul de plotare o să folosesc acest buton, butonul de editare planșe. Și odată ce am dat pe buton, ajung în spațiul de plotare. O să încep pe rând cu definirea paginii de plotare. Știu că vreau să plotez scara 1:50, dar nu știu exact ce dimensiune o să aibă. O să încerc pe o dimensiune de A3, orientat landscape. Și o să văd imediat cum o să arate sau dacă o să-mi intre scara 1:50 sau trebuie să măresc formatul. Ca să văd acest lucru, trebuie să dau pe acest buton element planșă, să selectez scara 1:50 și să-mi selectez în primul rând arhitectura. Când dau OK, arhitectura scara 1:50, observ că nu prea intră pe A3. Dacă dau un click și o așez, văd că îmi depășește formatul. Așa că dau un undo, un Ctrl-Z și îmi selectez un alt format de pagină și anume următorul format ar fi A2, tot landscape. Și de data asta știu sigur că o să-mi intre arhitectură, vreau să rămână loc și de chenar, vreau să rămână loc și de indicator. Din acest meniu doar atât. Însetez formatul și însetez cum să fie, orizontal sau vertical. După care îmi pun un chenar și la chenar trebuie doar să selectez, chenarele sunt predefinite, selectez formatul de hârtie landscape și doar îmi așez peste spațiul meu de plotare chenarul respectiv. Are și niște linii punctate pentru a ajuta la împăturirea planșei. Mai pot să-mi pun și un indicator și pot să îmi aleg dintr-o listă, după ce am dat click pe buton, îmi zice în meniul de dialog selecție chenar, adică trebuie să dau click pe chenar, după care am prestabilit în cursor un anume chenar, care pot să, un anume indicator, pardon, care pot să mi-l aleg de aici, așa cum îmi convine. O să folosesc așa ceva, un indicator mai micuț și după ce dau un click și îl așez în colț, îl văd cum arată. Cam așa ceva, zice că arată destul de rezonabil. În această fereastră pot să lucrez în mod normal, pot să șterg, pot să editez, pot să desenez, pot să-mi desenez pur și simplu din partea de construcții 2D, un chenar, așa cum ați învățat la partea de desen tehnic, dacă nu-mi plac chenarele prestabilite ale programului, dar deocamdată o să merg cu un chenar standard,
configurat sau preconfigurat de soft. Bun, revin în meniul de plotare, dau de 2 ori pe acest buton, asta mi-ar fi planșa mea. Mi-am definit pagina, mi-am pus scenarul, mi-am pus indicatorul, după care urmează să-mi pun ce planșe vreau să-mi apară de pe butonul cu element planșe și vreau odată să-mi pun arhitectura parterului, dau OK, dau pe scara 1:50, de data asta intră și o să o prind din mijloc, atât arhitectura cât și instalațiile. În special la instalații e foarte important să prind din mijloc pentru că atunci se suprapun perfect. Mi-am pus desenul, urmează să-mi pun pe arhitectura parterului instalațiile de încălzire, dau OK, setez și aici scara, le prind din mijloc și nu trebuie neapărat să fiu chiar în mijloc, undeva în apropierea mijlocului, cât timp sunt cu punctul meu de plecare sau punctul de transport pus pe mijloc și dau un click, ele se suprapun automat. Și le-am așezat, instalațiile de încălzire de pe parter. Odată ce am făcut lucrul acesta și mi-am configurat pentru ușurință, pot să-mi configurez și celelalte instalații foarte simplu, să mă folosesc de chenar și de indicatorul care l-am pus. Așa că o să dau o copiere în următorul desen, liber 2, tot ce am configurat, după care merg în desenul 2 și îmi schimb doar planurile. O să selectez doar planul parter și instalații, dau delete și din nou îmi așez de data asta planul etaj, adică arhitectura etajului, scara 1:50, o prind din mijloc, o așez și îmi pun instalațiile de încălzire de pe etaj. Ok, tot scara 1:50 și tot prinsă din mijloc, mă apropii undeva de centrul desenului, dau un click și se așează pe desen. Cam astea ar fi cele două planșe pentru instalații de încălzire. Acum, mă folosesc la fel de ceea ce am făcut să îmi pun și instalațiile sanitare și instalațiile de ventilație. Așa că îmi copiez, doar că înainte să-mi copiez, aș vrea să am tot parterul, dau un dublu click în afară, revin la desenul 1, acesta vreau să-l copiez, copiere, în desenul cu numărul 3, ok, tot a copiat, dau un dublu click, mă duc în desenul cu numărul 3 și pe desenul cu numărul 3 nu vreau să am instalațiile, că vreau să am, îmi șterg instalațiile, am dat click pe desenul cu instalații și mi-așez partea de sanitare. Planul normal rămâne același. Doar trebuie să-mi selectez și acum devine deja utilă denumirea planșelor pentru că văd ceea ce vreau să pun. Instalații sanitare parter, scară 1:50, oprind din mijloc, dau un click și le așez automat pe plan. După care vreau să-mi fac și etajul. Mă folosesc din nou de toate configurările care le-am făcut. Copiere. Mă duc în desenul cu numărul 4. Tot. Însă vreau să înlocuiesc instalațiile de încălzire cu instalațiile sanitare. Așa că sunt în desenul cu numărul 4. Dau click pe desenul meu cu instalații de încălzire. Dau delete. Și îmi aduc desenul cu instalații sanitare de la etaj, dau OK, scara 1:50, punct de plecare îl prind din mijloc, dau un click și mi-l așează pe desen. Am deja și planșele cu instalațiile sanitare și mai rămâne doar partea de instalații de ventilație. Din desenul 3 îmi iau parterul, adică îmi copiez în următorul desen liber, desenul cu numărul 5, OK, tot. După care dau un dublu click, mă duc în desenul cu numărul 5, click, delete, șterg instalațiile sanitare și mi-adaug instalațiile mele de ventilație de pe parter.
Ok, scara 1:50, prinse din mijloc și le-am așezat. Asta ar fi parterul. Vreau să fac și etajul, mă duc pe desenul cu numărul 4, îmi copiez în desenul cu numărul 6, ok, tot. După care mă duc în desenul cu numărul 6, îmi șterg instalațiile sanitare, dau un click pe ele, dau delete și mi-aduc instalațiile de ventilație. Ok, scara 1:50, prinse din mijloc, click, s-au așezat și în momentul de față am toate planșele configurate. Nu rămâne decât să dau export în PDF și să bifez toate planurile, toate planșele, dau ok. În meniul de configurare pot să-mi setez cum să se numească, unde să le salveze, trebuie doar să schimb de aici denumirea, le pot pune undeva pe desktop dacă vreau. Pot să setez dacă vreau să îmi fie și deschise după ce le exportă și nu am altceva de făcut decât să dau un ok, da, nu înainte de a le redenumi, să zic că vreau să le pun pe desktop și vreau să le zic instalații termice, instalații sanitare, instalații de ventilație, parter și etaj, pensiune. Salvare, după care dau ok, iar toate planșele o să-mi fie exportate în format PDF și deja le am pe ecran. Cred că aș fi putut să le export, aș fi vrut să le am în același fișier, că nu-mi place că le-am făcut în fișiere separate, mai dau încă o dată export, le bifez și am opțiunea de combinare planuri într-un singur document. Mă duc din nou pe desktop, le salvez în același fișier, dar de data asta le zic să fie combinate într-un singur fișier, dau ok, vreau să-l înlocuiesc și vreau să le am în același fișier, doar să dau scroll și să le văd pe toate. Adică ceva de genul ăsta. Asta ar fi instalațiile mele de încălzire de la parter, instalațiile de încălzire de la etaj, sanitare parter, pot să dau un zoom să văd cum arată, binișor, sanitarele nu arată chiar așa de bine, sanitarele de la etaj, instalațiile de ventilație de la etaj și observați că planul de construcții, planul de arhitectură se vede într-un gri în fundal și se văd foarte bine instalațiile mele și ultima planșă, instalațiile de ventilație de la etaj. Și cu asta pot să consider că am ajuns la un produs finit cu proiectul meu, practic la planșe pe fiecare specialitate și pe fiecare nivel al clădirii. Și cam atât.